Alo, salut, eu sunt, am vorbit pe Facebook. Am înțeles, dar de ce mi-ai dat privat? Am zis mai bine să te sun așa prima dată și după aia ca să vorbim. Ok, am înțeles. E ok așa? E ok, e ok. Da? Poți să-mi zici despre ce e vorba? Sau... Îți spun. Deci eu am un prieten, Așa, care ne cunoaște de mult timp. așa. Mă cunosc el. Și a venit acum 2 săptămâni, au venit în Germania. Da, știu că mi-ai zis și pe Facebook, a venit din Da, Germania. da, da. Și caută, mă refer o față, nu neapărat. Pentru noapte, pentru știi tu, chestiile astea. Am înțeles. Eu te-am găsit pe tine și te-am întrebat pur și simplu. Tu dacă ai fi de acord, ar fi ok. Da, dar tu cum, de exemplu, cum ai ajuns să, nu știu, să-i faci lui lipeala cu... Să-i faci tu lui lipeala cu o fete? Adică el nu se descurcă singur să găsească o fată sau... Nu știu, am pur și simplu. Mă venit asta pe cap. Am înțeles. Dar tu de cât timp te știi cu el? Adică e din credere, așa? Da, normal că te încredere, n-ai treabă cu el. Da, am Acum înțeles. vorbim la modul cel mai serios, e foarte... E de treabă. E ok, oricum. E de treabă, da. Dar, nu știu, eu, faza e că eu n-am mai făcut niciodată asta, tocmai de asta am zis că hai să încerc, ce poți fi nașpa, că câștig niște bănuți până la urmă. Stai seama, până la urmă, tot facem ce putem. Da, normal, numai că e cam puțin, 200-300 de euro, cât ziceai tu, ai zis că el e dispus să dea oricât. Păi eu atâta știu eu. Și dacă tu vorbești cu el, Așa. dacă îmi dădeai numărul tău, îi dădeam numărul tău, îi dădeam lui și puteți vorbi altfel, înțelegi? Da, am înțeles, tu ești, ești, Da, eu o să... da, tu ești Mai la mijloc. Da, omul de la mijloc. Era altceva când vorbeai tu cu el. Da, păi o să-ți las numărul. El oricum costat foarte mult timp în Germania, are de la bani card, cât vrea el, își face și casă și... Am înțeles, își face și casă. Wow, super tare. Da, unde își face casa? Casa își face aici, la Ericet. Dar tu ești din Ierbiceni, nu că mi-ai zis să vin... Da. Da. Asta e departe de Iași? Păi jumătate de oră să facem până în Iași. Jumătate de oră, nu-i mult. Nu-i mult. Nu. E foarte ok. Păi, te sun, poți să te sun mai deseară un pic? Că acum nu prea pot să vorbesc, știi că sunt prinsă cu alte treburi și... Am înțeles. Păi, dă-mi un tip cu numărul tău măcar. Îți dau un bip cu numărul meu și mai stabilim, da? Bine. Bine, mersi fain. Te pup și eu, pa, pa.